cred că este potrivit să spunem în această dimineață ca binecuvântat să fie Dumnezeu care a făcut cerurile și pământul. Amin. Îi mulțumim Domnului că suntem aici, în locul acesta, și personal îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-am adunat. După o vară călduroasă, o vară în care unii dintre noi ne-am deplasat mai aproape sau mai departe, Dumnezeu ne-a păzit, ne-a ocrotit și am ajuns cu bine înapoi, acasă, în locul acesta, la Montreal sau la Laval. Și mulțumim lui Dumnezeu că ne-a păzit la plecare, la ședere și la întoarcere. De ce spun lucrul acesta? Pentru că suntem conștienți că în călătorii se întâmplă multe accidente, au fost oameni care au călătorit și nu s-au mai întors niciodată acasă și niciodată nimeni nu i-a mai găsit. De aceea Dumnezeu a vegheat asupra noastră și zic că și în felul acesta să-i mulțumim lui Dumnezeu. Amin? Să nu o luăm ca o banalitate, să nu o luăm ca și ceva normal să te duci și să vii acasă. Să o luăm ca o clotire din partea lui Dumnezeu. Slăviți să fie Domnul. Apoi aș vrea să îmi îngădui să vă spun ceva. Știți că eu am o voce mai puternică puțin, sau mă pretind cel puțin, dar Dumnezeu îi spune unui om și îi spune așa, coboară-te în casa olarului. Casa olarului era undeva în pământ, pentru că acolo e ca la subsolul nostru, este umiditate. Și nu se usucă lutul așa de simplu acolo. O scovoră-te acolo și acolo vei înțelege cuvintele mele. S-a coborât acolo la prorocul și Dumnezeu i-a spus, uite-te cum olarul lucră lutul. Și vasul care voia să-l facă acest olar, nu mai izbutit, n-a reușit. L-a luat, mă gândesc, olarul l-a strâng, l-a frământat și l-a trântit pe roată, a pus apă pe el și a dat o formă așa cum a vrut el. Să știți că Dumnezeu se întâmplă câteodată când suntem tari la cerbice și ține mult la unele lucruri să ne trântească Dumnezeu pe acea roată și să ne facă așa cum vrea El. Și pe lângă vocea care o am, Dumnezeu mi-a dat, cred, o alergie. Și se face că atunci când vorbesc puțin mai mult, vocea începe să mă lasă. De aceea vă cer să mă îngăduiți în această dimineață să fiți înțelegători și mă gândesc că cuvintele care Dumnezeu mi le-a pus pe inimă să ne fie de folos. Atâta cât o fi Dumnezeu să fie fac în felul acesta să ne ajute la mântuirea noastră și vorbirea mea să fie călăuzită de Duhul Sfânt. Pentru că vreau să vă spun ceva, dacă aș vorbi de la mine, nu v-ar folosi la nimic, nici dumneavoastră și nici mie. Dar dacă vorbim cuvintele lui Dumnezeu, vom vedea că și cuvântul lui Dumnezeu are putere. Și repet, cuvântul lui Dumnezeu are putere. Să știți că Domnul Iisus, când a propovăduit Evanghelia, când se referă și vorbește în Evanghelie despre Domnul Iisus, că El vorbea poporului ca unul care avea putere. Să știți că Domnul Iisus n-a fost din acela care avea putere în voce. Mă gândesc. A strigat de le-a făcut frică la toți. Nu. Nu este adevărat. Ceea ce cred. Mă gândesc că și cuvintele Domnului Iisus Hristos erau călăuzite de puterea lui Dumnezeu. Erau călăuzite de puterea lui Dumnezeu. O găsim această dovadă că și cuvântul lui Dumnezeu are putere în Epistola către Evrei, în capitolul 4, cu versetul 12. Spune aici cuvântul lui Dumnezeu, deci Evrei 4, capitolul 12, căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri, pătrunde până acolo că desparte sufletul de duh, încheieturile și măduva, judecă simțirile și gândurile inimii. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei,
Cuvântul acesta îl avem înaintea noastră. Și această putere o are și astăzi. Simplu fapt că un om neprihănit folosește acest cuvânt sau pronunță acest cuvânt. Acest cuvânt, nu omul neprihănit are putere. Acest cuvânt are putere de mântuire. Are putere de mântuire. Dacă căutăm în Scriptură, veți vedea iarăși nevoia sau necesitatea de a cunoaște cuvântul lui Dumnezeu și de a-L folosi acest cuvânt. Este la îndemâna noastră, dragii mei. Și găsim în cartea psalmilor, dacă vom căuta psalmul 119, este psalmul cel mai lung, cred că versetul 105, da. Psalmul 119, versetul 105. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele, o și o lumină pe cărarea mea. Dragii mei, aceasta denotă căci cuvântul lui Dumnezeu este o necesitate în viața credinciosului. Zice cuvântul că și cuvântul tău este o candelă, e ca un felinar, e ca o lanternă, e ca un bec, e ca un neon, e ceva care te luminează pe cărare în întuneric. Asta nu se referă seara când vii de la muncă, ai farurile de la mașină și becurile. Nu. Se referă aici în înțelepciune, în pricepere, în lumină, în întunericul greu al păcatului, ca să discerni ce este bine și ce este rău. Aceasta te învață cuvântul lui Dumnezeu. De-aia spune, cuvântul tău este o candelă. Mă luminează în fața unei situații în care eu, ca și om, aș lua o decizie greșită. Cuvântul lui Dumnezeu și cunoscând cuvântul lui Dumnezeu, El mă luminează și mi-arată cărarea pe care trebuie să mă duc și decizia care trebuie să iau. Lăudați să fie numele Domnului. Întrebarea mea este, este necesar cuvântul Domnului în viața noastră? Este necesar. În fiecare zi. În fiecare zi. Are putere cuvântul lui Dumnezeu? Are putere. De ce s-au ținut oamenii, pentru că vom trece la textul care vom vorbi în dimineața aceasta, de ce oamenii și gloatele s-au ținut ciorchind după Domnul Iisus Hristos, să-mi permiteți această expresie? De ce? S-au ținut după Domnul Iisus Hristos, oarecum, se spune că între 23.000 de oameni, tot timpul, în permanență, îl urmăreau și îl căutau. Și la un moment dat, aceasta a stârnit o gelozie a preoților și a liderilor spirituali al vremii de atunci. A stârnit o gelozie. Cum? Omul acesta care vine din Galileea, omul acesta care nici școală nu a făcut ca și noi, nici pregătire, nici așa, nici așa, nici din ea mare. Cum să face? Care este secretul lui de a trage așa mare mulțime și oarecum? Erau geloși, erau invidioși pe Domnul Iisus Hristos. Dar vreau să vă spun ceva. Tot aceasta n-a făcut că Domnul Iisus a fost frumos la tine. N-a făcut că Domnul Iisus Hristos era manierat. N-a făcut că Domnul Iisus Hristos era carismat. Nu aceasta. A făcut aceasta pentru că Domnul Iisus Hristos era plin de puterea Duhului Sfânt. Aceasta a făcut. Și oamenii erau atrași de această putere. Domnul Iisus n-avea nimic fizic sau material să le ofere oamenilor. Și vom vorbi și despre aceasta. Dar vreau să vă spun ceva. Avea ceea ce acei preoți sau oamenii liderilor vremii de atunci nu aveau. Avea să le dea ceva după nevoile sufletului lor. Și drept este că și sufletul nostru are nevoie de acel ceva și mă rog ca în această dimineață Dumnezeu să ne dea acel ceva. Spune cuvântul lui Dumnezeu despre puterea care Domnul Iisus Hristos o avea în El, că s-a dus la mormânt la Lazar. S-a dus la mormânt la Lazar în Betania, la fostul prieten, să zicem așa, Domnul Iisus. Omul acesta era mort de 4 zile în Israel. În vremele atunci, nu știu exact dacă în vremea aceasta este tot așa, în ziua în care ai decedat, te-aș îngropat.
Și omul acesta era de 4 zile în mormânt. Era într-o peșteră, nu era pus cum îngropăm noi românii morții. Dar foarte interesant că Domnul Iisus aduce după 4 zile, după decesul acestui fost prieten sau prieten, se duce la mormânt și le spune ucenicilor, auzi, voi dați piatra la o parte. Să o rostogolească la o parte, probabil o piatră rotundă, nu pătrată, să o rostogolească la o parte. Era partea lor care trebuia să o facă și care puteau, de fapt, să o facă. Și apoi Domnul Iisus Hristos spune numai câteva cuvinte. Dar ce este interesant, că acele cuvinte erau pline de putere. Și spune numai două cuvinte, Lazare, trei cuvinte, Lazare, ieși afară. Foarte interesant că Lazar iasă afară, înfășurat cum era atunci, înfășurat în acele fâșii, iasă afară să prezintă înaintea Domnului Iisus. În momentul în care Domnul Iisus Hristos a spus, Lazare, ieși afară, aș vrea să vă spun că trupul lui Lazar era separat de sufletul lui și de Duhul lui Lazar. Duhul și sufletul lui Lazar erau plecate în locuri de odihnă și de acolo a auzit glasul Domnului Iisus și a venit și a intrat în trupul lui Lazar și a ieșit afară. Dragii mei, aceasta este puterea lui Dumnezeu. Și această putere a lui Dumnezeu, mă rog lui Dumnezeu, să ne călăuzească și pe noi. Amin? Văzând aceste minuni, văzând această putere, această putere în vorbire, această putere în fapte, oamenii au fost atrași de Domnul Iisus Hristos. Și găsim aici în textul în care s-a citit, Iisus a văzut multe noroade, sau mulți oameni, să înțeleagă și tinerii, să mă iertați, că am să folosesc câteodată câte un cuvânt care noi îl cunoaștem, dar tinerii nu îl cunosc. Și mi-au spus, să știi că unele cuvinte care le folosiți din Biblie, noi nu le știm. Și atunci o să mă folosesc, deci dacă găsesc un sinonim, ca să poată să înțeleagă și ei. Iisus văzând multe noroade împrejurul său, sau mulți oameni împrejurul său, și-au poruncit să treacă de partea cealaltă. Probabil de partea cealaltă a Iordanului, sau lacului Galilei. Și aici spune cuvântul lui Dumnezeu, atunci s-a apropiat de el un cărturar. Un cărturar sau cărturar învățător al ei. Un predicator. S-a apropiat de el și i-a zis, învățătorule, vreau să te urmez oriunde vei merge. Intenție bună, nu? Cei mai mulți dintre noi am spus, aici în apa botezului, unde aici, unde în altă parte, îl voi urma pe Domnul Iisus sau pe Dumnezeu îl voi sluji până unde? Până la capătul vieții. Asta înseamnă, implică oriciun. Oriciun. Intenția lui era bună, dar vreau să vă spun ceva. Pentru că omul acesta a primit un răspuns la care nu s-o aștepta. La care nu s-o aștepta. Și Domnul Iisus Hristos aude ce spune el, omul acesta, și îi dă un răspuns în felul următor. Iisus i-a răspuns în versetul 22. Vulpile au vizuit. Vizuind izgăurile alea în care în pământ sau în scorburi unde stă vulpea. S-a ascunde acolo. Și păsările cerurilor au cuiburi. Dar fiul omului n-are unde să-și odihnească capul. Haideți să ne oprim să poposim puțin aici. De ce Domnul Iisus Hristos a spus lucrul acesta acestui om care era plin de intenții bune? Oarecum l-a descurajat. Mă, tu vrei să mă urmezi, dar uită care e situația. În primul rând, aș vrea să vă spun că Domnul Iisus Hristos a spus adevărul. Să știți că Domnul Iisus Hristos, în comparație cu noi care suntem aici, cap de familie, era cel mai sărac din punct de vedere material. N-avea nicio casă, n-avea niciun apartament închiriat, n-avea nici cal, n-avea nici măgar. Domnul Iisus Hristos, până la 30 de ani, probabil a stat în casa părântească, a mâncat acolo, a trăit acolo, dar după aceea, când și-a început lucrarea, Domnul Iisus Hristos nu avea închiriat apartament la Ierusalim. Vă aduceți aminte când a luat cina cea de taină? Că Domnul Iisus Hristos își trimite ucenicii și spune, du-te așa și așa, și acolo îți va da răspuns și este o taie de sus. Era Domnul Iisus un închiriat-o? Nu! Deci din punct de vedere material, Domnul Iisus Hristos era cel mai sărac dintre noi de aici. Pentru că Domnul Iisus
n-a venit să strângă comori. N-a venit să-și adune comori. Noi de multe ori suntem legați într-o anumită măsură. Trebuie să recunoaștem de ele. Și dacă ar veni mâine și ne-ar lua banca, m-aș supăra și m-ar deranja și mi-ar lua casa sau mașina sau mi-ar lua mobila, eu știu, magazinul. M-ar deranja, dar vreau să vă spun ceva. Domnul Iisus Hristos n-a avut niciuna dintre acestea. Dar ăsta este un adevăr. Și dormea, și cina, și prânzea, și mânca acolo unde îl invita. Așa spune cuvântul, nu? Acolo unde îl invita. Dar mai este un adevăr. Când Domnul Iisus Hristos spune aceste cuvinte, face referință la cineva care era foarte aproape. Face referință la cineva care era foarte aproape de el. Unul care era singurul dintre cei 12 care se spune că n-ar fi fost galilean. Era Iuda. Omul acesta, venind și urmându-l pe Domnul Iisus Hristos, avea intențiile lui. Și Domnul Iisus Hristos, prin aceasta, prin răspunsul care i-a dat omului acestuia, acestui învățător al legii, de fapt, Domnul Iisus îi transmite un mesaj și lui Iuda. Și îi spune așa, pe cărarea credinței, pe cărarea crucii, să știi că nu este nici prestigiu, nu este nici bogăție, nu este nici slavă. Să ții minte treaba asta. Domnul Iisus prin aceasta îi trimite un mesaj acestui, în ghilimele, ucenic. Și prin aceasta tuturor celor care l-au auzit. Pe cărarea credinței, dacă tu crezi că îl slujești pe Dumnezeu, să știți că toate acestea, la un moment dat, nu există. Și putem să le vedem aceasta la Iov. Vă aduceți aminte de Iov? Îngăduiți-mi ca să vă arăt un portret din viața lui Iov. Iov era așa de bogat. Era milionar pe vremea noastră. Sute de milioane poate ar fi avut în comparație. Și la un moment dat, toate aceste Dumnezeu i le-a luat în cât timp, dragii mei? În cât timp? În cât timp? Într-o zi. Într-o zi. I-a luat familia într-o zi. Și la sfârșitul zilei, eu, din cel mai bogat din zona aceea, așa era acuzat de diavolul, e cel mai cuvază, prestigiu. Una este bogăția și alta era imaginea lui în fața oamenilor, dar a pierdut-o și pe aceasta. L-au pus copiii în jocurile și în cântecelor lor. Deci a căzut în fața societății. Iov. Și într-o zi, la sfârșitul zilei, Iov a stat gol înaintea lui Dumnezeu. Fără copii și fără nevastă. Asta e el și Dumnezeu. Așa este păcarea credinței. Dragii mei, păcarea credinței. Când Domnul Iisus Hristos se referă aici și îi spune, vulpile au vizuit, au găuri seara când se duc, sau ziua când dor vulpile, au loc unde să se culce. Păsările când se strânge seara, când se lasă întunericul, păsările au cuiburi, se duce, au un loc unde să strânge păsările cu puii. Dar fiul omului, el n-are unde să se ducă. Oare cum va fi urma? Oare cum? Oare când vor veni necazuri? Când vor veni strântorări? Când îți vei pierde tot într-o zi? Când familia te va abandona? Oare vei mai rămâne credincios? Oare vei mai avea același entuziasm care l-ai acum? Mesajul acesta îl transmite Domnul Iisus Hristos. Pe calea credinței nu este slavă, nu este bogăție. Nu este bogăție, pământească vorbesc. Dragii mei, nu știu cât o înțeles omul acesta sau nu știu cât o priceput sau o vrut să înțeleagă. Dar vreau să mergem mai departe. Spune cuvântul lui Dumnezeu că un altul, ok, frate, nu sunt înțeles. A venit un alt și i-a zis, Doamne, dă-mi voie să mă duc întâi să-mi îngrop pe tatăl meu. Ăsta văzând oarecum răspunsul care i-a dat la celălalt, ăsta a venit și i-a spus Domnul Iisus Hristos, eu vreau să te urmez.
Îl parafrazez prin alte cuvinte. Eu vreau să te urmez. Dar permite-mi să mă duc să-l îngrop pe tatăl meu. Aș vrea să vă spun ceva, să nu înțelegem aceasta literal. Că tatăl lui era mort acasă, sau era bolnav acasă grav, s-a așteptat să moară din zi în zi și omul acesta vrea să-și îngrope și după aia să vină după Domnul Iisus. Să luăm un literal. Putem, dacă vrem, să o luăm și așa. Dar eu înțeleg cumva altcumva lucrurile. Omul acesta, înainte de a-L sluji pe Domnul Iisus Hristos, în mintea lui avea alte priorități care trecea înaintea priorității de a-L sluji pe Dumnezeu. Și aceasta, lasă-mă să duc, îngăduie-mă să mă duc ca să-L îndrop pe tatăl meu, aceasta puteți să înlocuiți dumneavoastră cu oricare dintre prioritățile care le aveți înainte ca să-L slujiți pe Dumnezeu. Era important să ai grijă de părinții tăi? Era important. Spune cuvântul lui Dumnezeu și spune în lege. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să trăiești mult și bine pe pământ. Trebuie să-i cinstești. Dar aș vrea să vă spun că omul acesta nu neapărat la asta, aceasta s-a referit. Cuvântul lui Dumnezeu ne duce în Evanghelia după Luca, capitolul 14, versetul 15 la 24. Cei poftiți la nunt. Cei poftiți, de fapt, la cină. Cei poftiți, de fapt, să-L slujească pe Dumnezeu, la împărăția lui Dumnezeu. Aici întâlnim în această, că timpul se duce, n-ar vrea să mai citesc, sau vrea doar să parafrazez. Trei feluri de scuze. Trei feluri de scuze care oamenii aceștia, pur și simplu, au refuzat. Acesta care este din textul nostru de astăzi, nu a refuzat. Acesta a amânat slujirea și a spus, permite-mi să întrebi școala și după o să vin să mă botez. Permite-mi ca să-mi cumpăr o casă, să-mi o plătesc și după o să vin să mă botez. Permite-mi să mă mut din Canada în România sau în Japonia și după aia o să vin să mă botez. Tot ceea ce trece în mintea noastră, înaintea priorității lui Dumnezeu, face parte din această categorie, dragii mei. Și n-ar trebui nimic să facă parte. Știți care este porunca întâi? Care sunt poruncile? A venit un tânăr bogat la Domnul Iisus și a zis, Doamne, ce să fac să moștenesc viața veșnică? Și Domnul Iisus Hristos l-a abordat și spune, cunoști poruncile? Da, cunosc. Și începe să le șirui acolo. Una dintre ele, știți care este prima? Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău, cu toată inima ta, cu tot bugetul, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta. Aceasta este cea mai mare poruncă dintre toate. Dragii mei, înaintea poruncii acesteia nu trece niciuna. Nu trece niciuna. Vă spun că nu trece niciuna. Au venit ucenicii să se dezvinovățească când au auzit că Domnul Iisus Hristos îi spune acelui tânăr bogat care în adevăr treceau bogăția lui înaintea legii, înaintea poruncilor. Și spune Domnul Iisus Hristos, îi spune tânărului bogat, cu dezamăgire, îți mai rămâne un. Vinde tot ce ai și de săracilor și apoi vină după mine. Sau ia crucea și mă urmează. A plecat trist. Acel om a plecat trist. Pentru că spune cuvântul, avea multe bogății. Dar în urmare la această discuție, au venit ucenicii să se justifice înaintea Domnului Iisus. Și asta o găsim în Evanghelia după Matei, capitolul 19, 27, versetul la 30. A venit ucenicii, spune aici, atunci Petru a luat cuvântul și a zis, iată că noi am lăsat tot și te-am urmat. Ce răsplată vom avea? Dragii mei, spune Petru, noi am lăsat tot. Dacă v-aș pune întrebarea, ce înseamnă pentru dumneavoastră tot? Ce înseamnă? Aș vrea să vă spun, să vă pun față în față cu realitatea, mai ales cei care ați făcut serviciu militar. Când te-ai dus în armat, ți s-a luat tot. Tot ceea ce aparținea de viața civilă și părul din cap, frizura care ai avut-o. Ți-o dat alt.
și ți-o luat tot. Ți-o pus într-un sac, ți-o pus numele pe el și ți-l-o pus într-o magazie și-o spus după un an și jumătate le vei primi înapoi. Dacă ți-or fi bune, bine, dacă nu ți-or fi bune, treaba ta. Să-ți aducă părinții altele. Dar ți-a luat tot. Și Batista ți-o luat tot. Aici ucenicii spune, Doamne, noi am lăsat tot. Aș vrea să pun în fața dumneavoastră câteva lucruri care le-au lăsat ucenici. În primul rând, și ți-au lăsat ucenici, casă. Avea casă în Galileea, credeți că ăștia stăteau pe drumul? Aveau casă în Galileea. Aveau o meserie. Păi aveau o meserie, majoritatea erau pescari. Și Domnul Iisus când îl cheamă pe Simon Petru îi spune, Petre, am să te fac pescar de oameni, nu știu cât o înțeles, Petre, dar vreau să vă spun că l-o lăsat și s-o dus. Păi ce ai mai mult decât casa, meseria? Și-o lăsat unii dintre ei, chiar și familiile, pentru o anumită perioadă, nu le-au abandonat. Să nu înțelegem greșit, dragii mei. Nu le-au abandonat. Dar tot înseamnă, pentru Dumnezeu suntem pregătiți să lăsăm tot. Și spune aici cuvântul lui Dumnezeu, vină după mine și spune acestui om care avea pretenția ca să-și îngrope tatăl, sau ca să-și termine facultatea, și după aia mă botez, sau ca să termin școala, sau alte lucruri. Vino după mine, i-a răspuns Iisus, și lasă morții să-și îngroape morți. N-ar vrea să mă bag, n-ar vrea să creadă cineva literar, lasă-i pe cei din cimitir să vină să-l îngroape pe cel care a murit. Pentru că așa ceva nici nu merge, nici nu funcționează, nici logic nu este. Dar vreau să vă spun ceva. Lucrurile pieritoare ale acestei lumi, care le folosim, care sunt nevoie pentru noi, dar le folosim pentru vreme. Să știți că înaintea lui Dumnezeu n-au nicio valoare. N-au nicio valoare. Ceea ce rămâne înaintea lui Dumnezeu, așa cum am spus, este așa ca și Iov, care la un moment dat o spunea Iov, gol a ieșit din pântecele mai numele. Și gol, mă voi întoarce. Gol. Dar asta vorbea eu din punct de vedere material. Dar din punct de vedere spiritual, eu vorbea în alte limbi și spunea așa. Avea un alt vocabular și spunea eu. Dar știu, știu că răscumpărătorul meu sau goier este viu. Vorbea de Domnul Iisus Hristos. Și că la urmă se va ridica pe pământ. Dragii mei, dragii mei, în slujirea aceasta, spune Cornilescu aici, cum să urmăm pe Iisus? Care e modalitatea? Pentru că noi încercăm să ne căutăm o identitate. Oare cum să urmăm pe Iisus? Care, ca să fiu plăcut Lui. Aș vrea să vă spun, ca să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos și ca să fii plăcut Lui Dumnezeu și Domnul Iisus Hristos, trebuie să fii capabil să lași tot, să renunți la tot. Dacă citim în acel pasaj din Matei 19, capitolul 19, de la 27-23, veți vedea că Domnul Iisus Hristos aici le vorbește. Aș vrea să citesc, pentru că cred că este mai bine. Să vedeți că sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos, nu sunt cuvintele oamenilor. Și oricine, capitolul 29, vreau să-l citesc, și oricine a lăsat casă, sau frați, sau surori, sau tată, sau mamă, sau nevastă, sau feciori, sau olte, pentru numele meu, va primi însuțit și va moșteni viața veșnică. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos face referință pentru că știe că oamenii sunt legați de aceste lucruri. Știe că oamenii sunt legați de aceste lucruri. Și astăzi cuvântul lui Dumnezeu ne spune la răspunsul, la întrebarea care Cornilescu aici o spune, cum să-L urmăm pe Domnul Iisus? Știți cum? Să lăsăm tot. Să lăsăm tot, asta nu angajează să-ți abandonezi familia. Nu. Nici vorbă. Nici vorbă. Asta nu înseamnă să-ți abandonezi frații. Nu înseamnă să-ți abandonezi tata, mama, când sunt în nevoie. Nu asta înseamnă. Din contră, cine nu grijește de cei din casa lui, ce spune cuvântul? Este mai rău decât un păgân.
decât un păgân. Nu asta angajează. Trebuie să grijim de acestea, dar vreau să vă spun că mai presus de toate acestea, știți care este? De a sluji pe Dumnezeu. De a sluji pe Dumnezeu. Și atunci când din familia ta te batjocurește, când familia ta te dezmoștenește, când părinții tăi te dezmoștenește și spune faptul că te-ai pocăit, faptul că te-ai botezat, tu nu mai ești copilul nostru. O, câte cazuri nu s-au întâmplat. Câte cazuri nu s-au întâmplat. Să poți să te rupi. Să poți să te dezlegi. Ei tot părinții tăi rămân. Toți frații tăi rămân. Dar să poți să alegi înainte de toate pe Hristos. Pe Hristos. Și viața veșnică. Aceasta vrea să spună Domnul Iisus Hristos. Lecția aceasta vrea să le dea oamenilor. Dar am o întrebare și mai ales pentru tine. Pentru că Domnul Iisus Hristos la cel de-al doilea de fapt îi face o chemare. La primul s-a oferit el. S-a oferit el ca să-l slujească pe Domnul Iisus Hristos. Primul. Domnul, vreau să... A fost impresionat. Personal, cred că omul ăsta a fost impresionat. A fost șocat puțin de ce a văzut. Minuni, semne, vindecări, învieri din morți. Și tot aceasta pentru el a fost pur și simplu un șoc. Și a fost impresionat și a spus, aș vrea să am un învățător ca și ăsta, deși și eu sunt învățător. Dar al doilea, la un moment dat, avea o chemare. Pentru că Domnul Iisus Hristos aici spune în versetul 22, vino după mine. Dragii mei, aceasta este o chemare. Lasă tot și vino după mine. Întrebarea mea este, și așa cum am spus mai ales celor tineri, ce ziceți? Nu zic dumneavoastră. Ce ziceți voi tinerilor? Domnul Iisus Hristos cum face, cum cheamă, îi cheamă pe oameni să-L urmeze? Vedem în Sfânta Scriptură mai multe modalități prin care Dumnezeu a lucrat și a chemat oamenii la pocăit. De bună oară, noi tare am vrea ca această chemare să se facă printr-o explozie, prin ceva șocant, prin ceva care să ne fure ochii. Aceasta s-a întâmplat cu Apostolul Pavel. Pe drumul Damascului, când s-a dus Pavel cu misiunea lui, i-a ieșit Domnul Iisus Hristos în față, dar Pavel a rămas și orb. Și cred că n-a niciunul dintre noi să pățim așa. Dar, aceasta a fost experiența lui Pavel. Ăsta era tare la cerbici. Dar vreau să vă spun ceva. Știți că Dumnezeu îl cheamă pe oameni, pe om foarte subtil. Știți că în inima noastră avem niște senzori care răspunde numai chemării lui Dumnezeu? Știți că atunci când Dumnezeu ne cercetează, noi știm. Noi știm. Și El știe că noi știm. Spune cuvântul lui Dumnezeu în 1 Împărați, capitolul 19, versetul 12 la 13. Spune despre Ilie cum l-a simțit el pe Dumnezeu. Cum i-a vorbit lui Ilie Dumnezeu. Și după cutremurul de pământ, Ilie era într-o depresie. Era în stâncă, acolo undeva într-o peșteră. Era sătur. De viață și de tot. Și Dumnezeu a trebuit să-i se descopere, să-i vorbească lui Ilie. Și după cutremurul de pământ, a venit un foc. Domnul nu era în focul acela. Și după foc, a venit un susur subțire. Capitolul, versetul 13. Când l-a auzit Ilie și-a acoperit fața, cu mantaua a ieșit și a stat în gura peștii. Și un glas i-a vorbit zicând, ce faci tu aici, Ilie? De multe ori Dumnezeu ne vorbește într-un susur blând. Și de ce? Pentru că și oameni nu putem să suferim sau să suportăm focul lui Dumnezeu. Când Dumnezeu s-a prezentat pe muntele Sinai, și muntele Sinai era în fum și în flăcări, la un moment dat poporul a spus, oprește! Oprește! Dragii mei, ascultați-mă bine tinerilor. Așa cum l-a chemat Domnul Iisus Hristos pe acest om, nu-i spune vârsta. Te-a spus, vino după mine. Să știți că de multe ori Dumnezeu vă cheamă într-un susur blând. Vă vorbește.
senzorilor inimii voastre. Și voi știți că vorbește Dumnezeu. Voi știți. Și El știe că voi știți. Și voi știți că El știe. Băgați bine de seamă la aceasta. Când simțiți acel susur blând, nu invocați tot felul de motive, nu invocați tot felul de subiecte, nu invocați tot felul de fraze și tot felul de lucruri. Aș vrea să vă spun ceva. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Evrei, capitolul 3, cu versetul 15. Astăzi, dacă auzi glasul Lui, nu-ți închide inima. Câtă vreme să zice astăzi? Dacă auzi glasul Lui, nu vă împietriți inimile, ca în ziua răzvrătirii a poporului Israel în pustie. Dragii mei, ascultați-mă bine ce vă spun. Nu sunt cuvintele mele, sunt cuvintele lui Dumnezeu. Dumnezeu și astăzi cheamă la pocăință. Domnul Iisus Hristos și astăzi cheamă oameni la mântuire. Domnul Iisus Hristos și astăzi ne cheamă și spune: lăsați tot. Lăsați tot. Pentru mine lăsați tot. Vi se pare mult? Dar am o întrebare dacă mi se pare mult. Și apoi voi încheia. Am o întrebare. Știți ce aveți aici pe acest pământ? Aveți ceea ce veți lua în ziua în care veți pleca de aici? Ce veți lua? Aș vrea să vă spun ceva. Mântuirea sufletului. Mântuirea sufletului trece pe locul întâi. Slujirea lui Dumnezeu trece pe locul întâi. Și aș vrea să fac o paralelă să înțelegeți mai bine. Pare puțin extremistă, dar cred că e destul de logică pentru noi. Atunci, când în ziua dumitale vrei să sufli acolo, eu știu, în cazul meu 30 de bujii, și ziua părul foc, îți ia părul foc din cap. Care e prioritatea numărul 1? Să se stingă toate bujiile? Să bruși totul? Știți care e prioritatea numărul 1? Nu te mai interesează de nimic. Singurul lucru care e prioritate, știți ce? Să stingi focul din cap. Aș vrea să vă spun ceva. Primul lucru care trece în viața noastră este mântuirea. Înaintea mântuirii nu trece nimeni. Nici tată, nici mamă, nici frați, nici surori, nici comunitate, nici nimic. Nici averi, nici nimic. Nimic nu trece înaintea mântuirii. Este cel mai de preț. Pentru că într-o zi, fiecare dintre noi vor sta în fața judecătorului celui drept. Și zic în ziua aceea, Dumnezeu să ne ajute. Să nu încercăm să ne dezvinovățim în ziua aceea. Așa cum au făcut alții. Să ne justificăm. În ziua aceea, să fim culeși, știți cum? Cum este cules un snop la vremea lui? La vremea lui. Și pentru tineri, un snop înseamnă o grămadă de grâu, așa, adunat și legat împreună. La vremea când era bine tot. Așa să fim culeși. Amin? Amin. Mă opresc la aceste, dragii mei, și îmi doresc mult ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Și prioritatea numărul 1 să fie slujirea lui Dumnezeu. Amin. Vă invit, dragii mei, să vă ridicați împreună cu mine în picioare și pentru că în dimineața aceasta am avut parte de bunăvoința Domnului și de binecuvântarea Lui, dar toți suntem acum înainte de a ne despărți din locul acesta să aducem mulțumire și în același timp să ne încredințăm în mâna Domnului. Ne vom ruga împreună.